Cum făcea melodia aia? Mami, dar cum vorbești tu la telefon cu Monkey? Ia, unde-i telefonul? Nu-i. Nu-i. Așa? Dar ia cântă la cu Monkey. Cânti la cu Monkey? Ia în microfon. Nas? Vrei să-ți dau un nas? Pac! Ia uzi mama, cântă. Doi? Dar nu știu dacă are mama doi. Stai așa.